Salutare tuturor, bun venit la o nouă analiză. Nasdaq E-mini Futures, ca de obicei, începem cu timeframe-ul daily. Dacă țineți minte, v-am specificat ieri că o să coborâm să lichidăm toate aceste sell side. V-am specificat de 3 sell side-uri și de 50% QE din acest FAVG BC. Nu am atins chiar acest 50%. Dar am fost foarte aproape, vedeți că am venit până aproape de acest 50% și am avut o reacție foarte puternică bullish. Este exact ce m-am așteptat, deoarece trebuie să țineți cont că pe weekly și chiar și pe daily, bineînțeles, încă suntem într-o structură foarte bullish, încă sunt de părere că o să lichidăm acest buy-side liquidity, dar prima dată am vrut să văd un retracement, cel puțin în primul FAVG weekly, care este același cu daily. Aici o să-l vedem pe daily. Ok, deci targeturile de ieri toate au fost atinse în afară de acest 50% care a fost foarte aproape. Mă așteptam să avem o reacție din prima jumătate de la 50 în sus, să avem o reacție bullish. Ok, deci din acest punct de vedere totul s-a respectat. Ok, pe astăzi vreau puțin să vedem ce facem mai departe. Vreau să vedem prima dată dacă venim să lichidăm iară low-ul făcut ieri sau dacă începem să plecăm bullish. Părerea mea este că la un moment dat în această săptămână o să începem să plecăm bullish, având în vedere timeframe-ul mai mare, weekly și per total direcția graficului care este clar bullish. Dar bineînțeles nu ar fi exclus să facem un retracement mult mai deep, să venim în echilibrium sau într-un PDRA din discount, într-un FAVG în discount, deși părerea mea este că prima dată o să lichidăm acel buy side pe weekly înainte să venim să rebalansăm o imbalanță, un FAVG din discount. Okay? Deci aici jos la 50% este nivelul de discount. Sunt de părere că nu o să mergem direct acolo, prima dată o să mai facem un push să lichidăm acel buy side, dar bineînțeles nu se știe dacă săptămâna asta sau când. Vom vedea din mers. Ok? O să coborâm puțin pe 4 ore să vedem un pic structura mai clară și o să vă zic ce părere am, ce cred că o să se întâmple mai departe. Ok, putem să începem să ștergem aceste FAVG-uri. Acesta a fost respectat, rupt, pardon. Acesta este încă respectat. Cum vedeți, de aici am plecat, am lichidat toate sell side-urile, am venit foarte aproape de acel nivel de 50% pe daily și am reacționat bullish. Ok? Bun. Ce vreau să urmărim pe 4 ore? În primul rând vreau să urmărim, o să măsurăm acest week și o să măsurăm 50% din el, o să trasăm o linie și în primul rând vreau să vedem dacă reușim să avem sau nu o lumânare de 4 ore închisă sub acest week. Momentan vedeți că avem o reacție foarte bună, vedeți că avem doar niște week-uri sub această linie, sub acest 50% week QE și avem reacție puternică bullish, este o reacție de 4 ore care este destul de puternică, așadar vreau să văd dacă menținem această reacție și vreau să văd dacă reușim să rupem acest FAVG CB. Momentan l-am testat, avem puțină reacție, dar pare că vrea să urce înapoi în el, vreau să vedem dacă reușim să-l rupem sau nu. Dacă reușim să-l rupem, părerea mea este că, bineînțeles, o să lichidăm acest buy side liquidity pe 4 ore. Ok? Și o să urmărim jumate din acest FAVG, să vedem dacă avem o reacție din partea de jos a FAVG-ului sau cel mult din 50% sau dacă reușim să închidem o lumânare de 4 ore sau chiar o oră peste acest 50%. Ok? Deci asta o să urmărim astăzi, dacă închidem peste acest FAVG pe 4 ore, cel mai probabil o să continuăm bullish pentru a lichida acest buy side și posibil să avem iarăși o reacție bearish după ce facem acest lucru din această zonă. Ar fi și premium din acest range, dacă luăm și week-ul. Dacă luăm și week-ul avem deja un retracement în premium, deci dacă reușim să urcăm iar în această zonă, mă aștept ca acest FAVG să nu fie respectat și să continuăm bullish. Ok? Dar depinde foarte mult dacă reușim să închidem peste jumate din acest FAVG sau poate chiar peste FAVG,
Dacă închidem peste FAVG, părerea mea este că a început clar run-ul bullish și o să continuăm spre buy side-urile acestea, dar asta rămâne de văzut. Deci momentan, sincer să vă zic, pentru astăzi nu este foarte, foarte clar bias-ul, poate fi și bearish și bullish. O să așteptăm în primul rând să vedem, asta o să determine, o să putem avea oportunități de trade, asta este clar, dar ca să fiu sigur și ca să fiu cât mai sigur pe ce ar urma să execut, vreau să văd exact ce face acest FAVG, dacă reușește să fie rupt sau dacă ține și continuăm spre sell side. Ok? Deci asta ar fi pe 4 ore. Trecem pe time frame-ul de o oră, discutăm puțin despre ce este aici, deși am discutat pe 4 ore și ar fi cam același lucru, nu văd mari diferențe. Ce putem doar să ajustăm acest FAVG de 4 ore la FAVG-ul de o oră și la fel urmărim acest FAVG. Momentan pare că avem reacție, momentan vreau să observ la fel în acest FAVG de o oră dacă închidem corpurile sub jumate, sub 50% din el, sau dacă le închidem peste sau chiar peste FAVG. Dacă închidem peste acest FAVG, părerea mea este că o să lichidăm foarte, foarte repede acest buy side liquidity. Și după ce lichidăm acest buy side liquidity, vreau să văd dacă avem o continuare, dacă închidem cu o lumânare puternică cu FAVG, cu imbalanță, sau doar dăm un spike, reacționăm din acest FAVG. O să-l marcăm și pe acesta. Știu că sunt cam multe pe grafic, dar trebuie urmărite. Deci vreau să vedem, după ce lichidăm acest buy side, rămâne corp puternic peste el, imbalanță, poate chiar închidem peste acest FAVG, sau avem doar un spike și o reacție puternică bearish. Dacă se întâmplă să fie doar spike, să vină doar spike-ul în acest FAVG, corpul să închidă sub acesta, mă aștept la încă o mișcare puternică bearish. Ok? Deci atât de la mine astăzi pentru analiza pre-market Nasdaq. Vă urez succes și spor la trading!